Aici să vezi sălbăticie. Ca în Indian Cherokee. Aici să se trage vara, apar mine pește, men, în belă. Mă, n-am fost niciodată să zic ea. Eu știu de asta, totdeauna. Cu cine? Dacă ne dăm să Știi că am fost uite aici. la bici la mare. Deci că e închis locul. Uite acolo, și tigă, nu te vede nimeni. Uite acolo. Deci că e închis. Și aici, vara, nici soare nu bate, ca o maltă. Da, când dă frunze. Eu văd ca indienii Cherokee. Pui cortul. Da, ce mortali. Niște Uite, lucruri mergea verzi, asta, așa cu niște pahare, să ieșirea. putească pe aici pe apă. Deci că ești în delta, man. Vede pe aici? Ia! Ia! Dar ce cald, ce fain e aici, că nu mișcă nimica. Deci la 20 îmi spus ce poza cu barca, vine așa frig. Dar dacă nu bate mai mult nici de 20, plăcere. așa că mult când ajunge la Acum e mai mult de 20. Da. Aici nu mișcă nici aerul, nici musca nu mișcă aici. Bă, mai cum Dar răsărea mortalii, man. Uite aici. Ce tare Cum mică. să dai drumul, să-ți aplici, Zici că e dar geam. fără daică, că eu imediat îl accelerez. Pe american. Pe belgian,